Buonasera și bine v-am găsit la lecția cu profundul. Bună seara, bună seara, dragilor, și iată-ne din nou împreună, Alesia. Nu? Au trecut câteva minute bune, tu m-ai tot tatonat, așa, tot ai insistat de vreo 3-4 ori, mănesc, nu? Am Da, văzut acolo, am văzut acolo apelurile tale, vreo 5 erau chiar. Și repet în cer de iertare pentru că n-am fost la ora exactă cum ne eram obișnuiți. Am spus-o și altă dată, mama mea se află într-o situație grea și trebuie să îi oblojesc așa rănile și suferința. Așadar, sper să mă pot ajuta, mă pot aduna foarte repede și să încercăm să facem o lecție cu ajutorul Dumnezeu și să nu uităm ce să spunem. să spunem, Doamne, ajută. Doamne ajută-ne, Doamne ajută-ne, Doamne ajută-ne să facem o lecție frumoasă ca și altă dată. Așadar, dragilor, am văzut Alesia așa încă comentarii care m-au apărut. Cineva îmi spune să fac și niște lecții de clasa 8-a, de clasa 9-a, dar eu le spun că sunt făcute. Ei nu știu să se ducă acolo vieții de ei și atunci cei care o dau peste lecția noastră spun, dar vrem și noi lecții în genul ăsta și la alte clase. Probabil că în clipa în care se va pune și ultima lecție, când tu ai desfăcut, ai prezentat blogul, l-ai mai prezentat tu și altă dată, dar încă nu știu. Bieții de ei, cei care au mare nevoie, nu știu să ajungă acolo și asta mă întristează foarte mult. Așa cum percep suferința mamei mele, o percep și pe aceea multora dintre cei care au nevoie și nu știu să ajungă acolo. Așa că, haideți așa am propus, nu, la seară, ne ocupăm de ce am spus Compararea puterii. de putere. Așa. Dar știți ce îți propun? Să ne ducem de la de ce a mai fost nevoie și cu puterile astea? La cine ajută, nu? Hai să vedem așa. Care-i rostul? Înainte, pot să mă duc foarte repede să-mi iau un scaun. Mă întorc Te imediat. rog, te rog, te rog, te rog, te rog. Deci, vedeți, spun de multe ori, e nevoie să găsim motivația fiecărui lucru pe care îl facem la matematică. Dacă nu avem motivație, nu înțelegem de ce să facem lucrul acela. Deci, voi, dragilor, aveți tot dreptul să vă întrebați la cine folosește treaba asta, să fac efortul să o înțeleg. Deocamdată, pentru majoritatea matematică ne învățăm, le uităm și doar un stres continuu, continuu, continuu vă încearcă să neînțelegând rostul acestor operații. Așadar, despre înmulțire, eu cred că ne-am convins. De ce a fost introdusă operația de înmulțiri? Alesia? Păi, fiindcă aveam în primul rând, de exemplu, când aveau de calculat mai mulți termeni, de exemplu, 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 de câteva ori, în loc să facă Așa. atâtea ori, s-au gândit Da. ei decât să adune 2 de, nu știu, de 7 ori, au Da. scris 2 ori 7, care înseamnă 2 ori 2 ori 2 de 7 ori. Practică. Așa cum spui tu, dar să știi că primul, când zici 2, 2-ul indică de câte ori se repetă cel de după el. Deci 2 ori 7 înseamnă că 7-le este de 2 ori. Așa trebuie să înțelegem. Deci primul factor se numesc cei 2 ai înmulțirii. Primul factor indică de câte ori se adună cel de pe locul 2. Deci 2 ori 7 înseamnă 7 plus 7. Iar 7 ori 2, 7 ori 2 înseamnă că 2-ul se adună de 7 ori. Și în loc să zicem 2 plus 2 plus 2 plus 2 de 7 ori, cum ai spus tu, atunci și mai strâns, nu? Mai concentrat este să scriu așa. Așa, oricum să zic eu. Și-am făcut munca mai ușoară.
Sigur că da. Deci dintr-o nevoie practică. Da, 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 nu e un moft acum. Sigur că da. E clar, tu te-ai convins asta și noi am mai discutat așa ceva. Și apoi, de aceea s-a aranjat un tabel de formule, să spunem, tabla mulțirii, cum s-a zis așa, în termene matematice, tabla mulțirii, adică un set de formule pe care ar trebui să le știm, nu? Și acelea ne folosesc pentru a face orice mulțire. Deci dacă știm tabla mulțirii, și asta în clasa a doua este o mare, mare provocare, nu și o mare problemă, că vieții copii sunt nevoiți, așa cum spuneai tu, că tare multe străduit așa să memorez și nu înțelegeai cum să ajungi acolo, să le poți ține minte, nu? Asta era problema. Te-ai necăjit aproape tot anul, bănuiesc, clasa a doua, așa mă gândesc. Dar ai văzut aici, noi am pus la punct. Tot anul? Deci dacă știm... toți anii. Ce frumos spune. Da, așa este. Am să spun foarte clar că sunt adulți care termină și liceul și nu știu foarte bine tabla mulțirii. Deci în clipa în care n-au reușit să o rețină acolo, le jenă să o recunoască și se bâlbâie. Asta e. Exact. Dar noi... adică nu pot să vă spun așa într-o secundă. Nu e că nu știu, dar mă bâlbâie. Ah, da, dar vezi asta. Noi am plecat și în antrenamentul ăsta făcut zi de zi, zi de zi, crește siguranța. Pentru că în calcul e doar o singură operație să greșim și totul se dă peste cap. Deci, haideți să spunem așa, să intitulăm lecția operații cu numere. Da? Operații cu numere. Și ajungem pe rând la tot ce trebuie. Operații așa. Asta să fie. Și mai întâi, cred că în clasă, chiar din clasa 0 și clasa 1, să fac adunare și scădere, nu? Aia se intitulă unul, adunare și scădere. Să mergem de aici, ușor, ușor, să vedem toate lucrurile acestea. Adunare și scădere. Cred că mai am și caietele ca să văd ce am făcut în clasă 0. Lasă-le deocamdată, ne mai uităm altă dată. Dar acum ne ducem pe ce știm noi așa. Deci adunare și scădere. Chiar scriu adunare și scădere? Da, adunare și scădere. Și să vorbim aici. Și... scădere. Să știi că adunarea și scăderea merg împreună. Deci ele sunt de același nivel și se execută nu neapărat în ordinea aceea care le găsim ca operații. Se exact. Pot în, da? Să fie și scăderea prima și putem, plus prima. Putem să aplicăm și așa zice, asociem, le asociem cum ne vine nouă mai bine. Și la fel le organizăm cum ni se pare că am avea viteză mai mare. Bun, oare, ia să scriem noi așa. 1 minus 2 plus 3, deci 1 minus 2, da, plus 3, te rog, plus 3, minus 4, plus 5, minus 6, plus 7, minus 8. Minus 8 ori 3, minus 8 ori 3 spune acolo, minus 8 ori 3, plus 20, nu, plus 50, pardon, 50. Deci, prima dată. Cum facem operația asta? Mai întâi vă spun ca vă spun așa, fără să scriu, ca să vedeți dacă zic bine. Da, te rog. Nu știu dacă e corect să o copiem și să facem chestia asta de la final sau să facem 1
plus 1 plus 3 plus 5 plus 7 minus 2 minus 4 minus 6 minus 8. Nu. Nu, deci 1 plus 3 plus 1 plus 3 plus 5 plus 7 minus 2 minus 3 minus 5 minus 8. Minus 8 ori 3 plus 50. Plus 50. Dar nu ar fi bine să și pe 50 să-l aduci tot lângă 1 plus 3 plus 5 plus 7? Ba, pe toți cei cu plus poți să-i adui pe toți să-i pui într-o primă poziție de început. Da? Că se pot asocia, iată, cei cu plus pe toți i-am adus în primă fază și pe cei cu minus îi lăsăm la sfârșit. Nu? Da. Ia să zic, te rog să spui că e aproape bine, cu excepția faptului că l-ai lăsat pe 50-ul acela la sfârșit. Deci tot ce-i cu plus, asta ar fi, tot ce-i cu plus punem pe prima poziție. 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 50 plus 50 și pe acum pe toți cei cu minus. O să scriu direct rezultatul? Dar de ce spui minus 8 și minus 8 ori 3? Minus 8 ori 3. Minus 8 ori 3, atât. Și poți să mai scriu 8 ori 3 sau scriu direct cât 2? Adică să scriu 24 direct? Sau? Puteai să scrii 24, sigur că da, că nu a fost important să copiem. Deci ai făcut înmulțirea 24, corect. Și acum, suma asta. Să fac asta cu asta, da. Cu asta, da. Cu asta. Și aceea, nu? Nu-i bine să fi pus paranteză, că în clipa în care ai pus la paranteză și a lăsat minusul acela, acolo la adunare e în plus, dar la scădere schimba totul dacă ai pus în paranteză. Pentru că minusul acela va schimba totul și tu n-ai schimbat nimic în interior. Lasă așa, cu minus și știi bine că se adună datoria, adică minus 2 și minus 4 și iar minus 6, minus 28. Iar prima parte adună tot și vezi cât îți dă. 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 50. Prima dată am 1 plus 3 care dă 4. Deci 1 plus 3, 4 plus 5, 9. 9 plus 7, 16. Și 16 plus 50, 66. Da. Dar puteai să faci cu viteză mai mare, 30 cu 7 fac 10, că poți să faci și adunarea cum vrei tu, nu neapărat în ordine. Să fac 30 cu 7, 10 plus 50, 60 și 66. Vezi? Vezi? Asta înseamnă viteză. Deci tu, imediat, fiind vorba numai de adunare, asociezi cum îți vine ție cel mai la îndemână. Da? 66, scriem, 66 minus păi am adunat peste toți 10, 16, 36. Deci 10, 36. Sigur că da, minus 36 și egal cu fiindcă un loc să, adică un loc să facem 66 minus 2 cât mi-a dat minus 4, cât mi-a dat minus 6, cât mi-a dat minus 24. I-am adunat pe toți și am fost mai așa. Sigur că da, pe toți pe care îi scazi. Deci de când au același semn, iată ca o chestie de care merită reținută, deci cei care sunt cu plus i-ai adunat pe toți, la fel și cei cu minus. Și, nu? Ți-a dat că ar fi cazul să scazi, în loc să scazi pe fiecare, în fiecare etapă, 2, 4, 6 și 24, scazi odată 3, 6. Da. Deci cei cu plus adună nu între ei și face un număr pozitiv și cei cu minus adună între ei și face un număr mai mare negativ, adică o datorie mai mare și toată datoria însemnând de fapt pe bucăți luată înseamnă minus 36 acum. Corect. Și 30 este rezultatul. Care a fost aici? Ce merită să reținem din exercițiul ăsta? Merită să reținem
chestia de la final cu să nu mai facem 66 minus 2 după minus 4 minus. Puteam să-i adunăm și mai repede. Foarte bine, da. Și încă ceva, mai înainte. Da, când efectuăm operațiile, în loc să facem, putem să facem și 1 plus 3, după aia plus 5 plus 7, dar putem să-i, cum să zic eu, să-i combinăm și să-i adunăm cum vrem noi ca să calculăm mai ușor. Adică, de exemplu, eu am făcut în ordine, dar puteam să fac 3 plus 7, 10, plus 50, 60, plus 6, 66. Asta a fost în etapa a doua, iar altă chestiune, chiar de la început, început ordine, acolo nu se puteau, nu? Puteam să-l pun pe 50 la plus, că trebuie să le pun pe toate cu plus, deci n-am de ce să exact, nu. Exact, exact. Să-ți faci rezerva, da, din care să poți scădea după aceea. De acord cu asta. În final, aceste două lucruri le-am reținut, că putem face adunarea și scăderea asociindu-le cum vrem noi, nu? Cu gândul de a avea viteză cât mai mare, da, la lucru. Da. Și cu aceste lucruri. Apropo de chestia asta, deci în clasa 0 și 1 se fac aceste operații de adunare și scădere, nu? Da. Ceea ce se punctează foarte tare și foarte, foarte serios este că 7, scrie 7 minus 5 egal cu... egal cu 2. Dar să știi că acel 7 din față, e bine, lasă-l așa, acel 7 din față este... este șaptele cel din față este un număr pozitiv. Adică el e cu plus. Nu e ca 5-ul ăla care e cu minus. 5-ul ăsta, fiindcă are minus în față, este un număr negativ, spunem noi, într-un limbaj matematic. Și de desubt poți să spui așa, 3 plus 4, 3 plus 4, egal cu 4 plus 3, nu? Egal cu 4 plus 3. Iată că lui 4 nu i-a mai pus plusul în față, dar deodată lui 3 i-a apărut plus. Vezi? Deci când e primul termen pe prima poziție, el se subînțelege că e cu plus, fiindcă nu se mai leagă cu altcineva. Dacă ar fi negativ, trebuia să punem minus 3. La fel pe 4, pe 4 acum când l-am trecut în membru drept pe prima poziție, nu i-a mai pus plusul. Dar el se subînțelege că e plus. Pe 3, pe lui 3, ca să se lege de 4, i-am pus plusul lui, care l-avea. Așadar, scrie acum de desubt 7 minus 5. 7 minus 5. Minus 5. Te rog să înțelegi că lui 7 e cu plus el, nu? Și dacă le schimbăm poziția, ar fi așa. Egal cu minus 5 plus 7. Minus 5... plus 7. Este același lucru. Este același lucru. Rezultatul tot 2 face. Deci egal cu 2. Doar că le-am schimbat poziția. Am comutat, se cheamă. Da, termine acestea. Deci, și din păcate, învățătorii, toți, absolut toți, spun foarte tare. Scăderea nu-i comutativă. Și se înrădăcinează foarte tare ideea asta că nu-i comutativă. Dar tu acum ai înțeles că așa cum la 3 plus 4 le-ai schimbat 4 plus 3 și plusul lui 4 nu l-a mai pe 4 după egal pe prima poziție, nu i-a mai pus plusul, ar fi un abuz, așa am făcut și aici, 7 minus 5 egal cu minus 5 plus 7 și egal mai departe tot cu 2. Deci rezultatul este același. Dacă ar fi un număr mai mare și n-aș ști... cum aș calcula minus 5? Adică dacă ne-ai ști ce? Adică n-ar fi minus 5 plus 7, ar fi un număr mai mare. Adică dacă ar fi minus 10 plus 7, nu? Asta vrei să spui tu. Da, exact. Ia scrie, minus 10 plus 7. Minus 10 plus 7. Acum ai ridicat o problemă foarte frumoasă, interesantă. Ei, dar minus 10, asta e o datorie nu, de 10 unități. Ea poate fi scris ca fiind, ai văzut sus cum am zis, minus 2, minus 4, minus 6, minus 24, au făcut minus 36.
Acum, pe minus 10 îl scriem ca fiind minus 7, nu, minus 3, minus 7. Deci egal mai departe cu minus 3, minus 7. Deci în loc de 10, zici minus 3, minus 7. Și plus 7 în continuare. Plus 7. Deci ce am făcut în momentul de față? Pe minus 10 l-am rupt în două numere. Minus 10 ăla e o datorie mai mare care se compune din câte valori? Din minus 3 și minus 7. Nu? Minus 3 și minus 7 fac minus 10. Așa ai făcut sus. Când ai spus să le adun pe ăstea, să scadă așa bucăți, câte minus 2, minus 4, minus 6, scad odată minus 3, 6. Acum am făcut invers. Pe minus 10 l-am scris ca minus 3, minus 7. Iar acum 7 minus 7 fac 0, cei doi de la sfârșit fac 0, că e 7 minus 7 sau minus 7 plus 7. Nu? Pe ultimii doi pune dedesubt fac 0. Nu, dedesubt la cei doi, minus 7 plus 7. La minus 7 plus 7, în membru drept, așa, pui 0. Așa, pune un arc de cer, așa, și 0. E 0, că e 7 minus 7. Și-a rămas doar minus 3. Și egal mai departe scrie, egal cu minus 3 plus... egal cu minus 3 plus 0, nu? Și minus 3 plus 0 e minus 3. Că 0 este un element care nu influențează la adunare. Iată că am găsit răspunsul. Tu ai pus întrebare foarte interesantă. Ai spus așa, cum aș putea să calculez minus 10 plus 7? Că am înțeles că minus 5 plus 7 e ca și înainte 7 minus 5. Am înțeles că face 2, adică plus 2. Iată acum că minus 10 fiind mai puternic, el îl anulează pe 7 cu 7, dar rămâne minus 3. Ca și cum ai fi scăzut, din 10 ai scăzut pe 7. Fii atent ce șmecherie. Din 10 ai scăzut pe 7 s-o dat 3 și fiind 10 mai puternic, i-am pus semnul lui 10. De aceea răspunsul este minus 3. Deci când unul e așa și unul e așa, când un număr este într-un fel minus, altul e cu plus, practic scădem din cel mai mare pe cel mai mic. Din 10 am scăzut pe 7 și am dat semnul celui mai mare. Că 10 îmi spui, eu sunt șeful, eu stabilesc semnul, că eu sunt puternic. Și motivul este acesta, că se rupe minus 10 în minus 7 plus 7, se anulează pe 7 și atunci a rămas minus 3. Mai vrei să facem încă una? Da, una și gata, ca să mă confund. Ia-ți un exemplu. Stați să mă gândesc. Da, repede, fără să... Ok, atunci 15? Da. Nu, minus 15, pardon. Minus 15, da. Plus... 5. Plus 5. Se înțelege. Deci, și atunci scriu. Cine e șeful? 15. Și ce semn are el? Minus. Pune minus. Pune întâi minus, ca să fim clari. Minus 10 cu minus 5 plus 5. Așa. Și se anulează acela? De acum tu știi care e șmecherea și rămâne minus 10. Să știi că în calcul se pune deodată răspunsul. Minus 10. Terminat. Dar dacă scriu așa, scrie 7 minus 20. 7 minus 20. Aole. Așa. Păi și cum v-am putut? Păi care e mai mare acolo? Care e șeful dintre ele? 20. Sigur că da. Și ce semn are 20? Minus. Bun, egal cu minus. Deci începem cu... El e puternic și minus. Și acum scazi din 20 pe 7. L-ai zis minus 10, minus 10. Eu ziceam să zici minus 13 și minus 10. Minus 13 și minus 7. Sau pe scurt, așa, minus 7, că era 20. Minus 20 înseamnă minus 13, minus 7.
Așa, minus 7 și plus 7-le. Plus 7-le care e la început. 7 minus 7 s-a anulat și rămâne doar minus 13. Da? Minus 13. Pe scurt, trebuia să scazi din 20, cădeai pe 7 și rămânea minus 13. Atâta tot. Da? E foarte, foarte simplu dacă începem să înțelegem. Deci când unul e așa și unul e așa, tu nu te sperii. Te uiți la cei doi și care e mai puternic, acela dă semnul, pui semnul său și pe urmă scazi din cel mare, din 20 pe 7, ți-o dat 13 și ai spus răspunsul minus 13 și s-o terminat aici. Da, despre adunări și scăderi am vorbit aici și am arătat că dacă profesor, învățătorii ar accepta ideea ca să înceapă aceste chestiuni din clasa 1, le-ar veni foarte ușor copiilor mai târziu, așa, iată că tu nu te desprinzi, dar trebuie mai mult antrenament și dacă se face de la început, o limbă străină se învață foarte bine de timpuriu. Eu am pe nepoțica Maria, care e aici în România și a învățat engleza perfect. Vorbește engleză și am câteva filmulețe cu ea când au tradus în engleză lecții făcute la matematică cu Maria. Ea e în clasa a patra acum. Știți cumva cum sau numărul lecțiilor? Păi dacă te uiți în Stivă, apare așa, lecții făcute cu Maria și traduse în engleză. Și apare, nu știu, cred că pe la 1700 și ceva, de acolo trebuie să le găsești. Dacă vei dori, o și vezi acolo cum fac niște ghișiții și ea traduce în engleză și vorbește fluent. Vrei să te uiți acum, da? Nu, doar îl las aici ca să mă uit după lecție. Bun. Acum mergem mai departe și să vedem înmulțire și împărțire. Deci vorbim de cele două la un loc, la pachet. Înmulțire și împărțire. Ați spus 1100? 1700 și ceva pe acolo. Deci se apropie de 1800 pe acolo, la vreo 100 de lecții, nu știu ce să spun așa. Nu rețin acum exact. Clasă 7, clasă 3, clasă 7, 3, 7, 3, 7, 3, 7, 3, 7, 3, 7, 3, 7, 4. Era clasa 3 atunci, cred eu, anul trecut. Clasa 3 rezolvăm două probleme propuse de Mario astăzi. Ah, cu Mario e altceva, cu Maria. Și traduse în engleză, cam așa. Nu, asta nu. Clasa 3. Nu, asta nu. Pregătire pentru test. Asta nu. Cum abordăm? Asta nu. Asta nu. Da, o să vezi tu, dacă dorești să vezi exact cum vorbești ea. Bănuiesc că și tu, nu? Și tu faci engleză și ai fost curioasă așa să vezi cum vorbești ea în engleză. Cel mai bine le poți vedea acolo cu Maria și cu Ana din când astă vară m-am găsit cu ele, cu era și Victora și acolo și a făcut lecția aceea într-un loc de joacă cu copii undeva la Patra Dornei. Asta sunt în Stiva acolo spre sfârșit cu Victor și cu Maria și cu Ana. Dar asta, repet, o să te uiți tu acum să continuăm cu înmulțirea și împărțirea. De ce s-a pus problema și acestor două operații? La înmulțire și împărțire? Da.
Deci șterge acum ce ai scris, ca să scrii sus înmulțire și împărțire. Aici la ce proprietăți am spus sunt foarte importante? Asociativitate și comutativitate, adică le schimbăm și termenii între ei și asociem cum vrem noi ca să meargă viteza. Da? Deci notează cele două proprietăți. Unu, asociativitate. Imediat. Gata. În spațiul acela gol acolo. Notează-ți și scrie în spațiul acela proprietăți, notează. Proprietăți. Așa, șterge acolo și scrie proprietăți. Ca să las adunare, scădere, aici, înmulțire, împărțire. Așa, acolo, șterge de desubt acolo, 7 minus 5 acolo toate părțile astea. Și asta mai jos. Da, tot. Deci ce proprietăți acolo? În dreapta la 60, la 30 acela, în dreapta acolo, în spațiul lângă 30 acolo în dreapta, ai un spațiu gol și scrie cele două proprietăți. Aici? Scrie-le acolo cum vrei tu. Deci 1. Înmulțire. Și împărțire. Mai întâi cu înmulțirea. Am spus de ce a apărut povestea asta, pentru că am avut situația aceea de a aduna, să spunem, pe 2 plus 2 plus 2 de 5 ori. Deci scrie 2 plus 2 plus 2 plus 2 de 5 ori. Și asta s-a scris concentrat. De ce nu te duci în dreapta că rămâne spațiul neocupat? Și egal mai departe, ca să ne încapă, știi? Egal cu, nu 2 ori 5, 5 ori 2. Adică cel de pe primul loc spune de câte ori se repete cel de pe locul 2. 5 ori 2. Da? Sigur că 5 ori 2 este egal și cu 2 ori 5. Adică comutativitatea lucrează și la mulțirii. Dar scrierea aceste adunări repetate a lui 2-2 a însemnat scris mult mai concentrat ca 5 ori 2. Și sigur, egal acolo cu 10, nu? Egal cu 10 ca valoare. Și așa s-a născut ideea că ce bine ar fi să știm tabla mulțirii, nu? Pentru tabla cu 2, că parcă așa se zicea, tabla cu 2, cu 3, cu 4, cu 5, cu 6, până la tabla cu 10, cu 9, parcă cu 9 cel mai bine. Ei, eu acum am să spun că tabla înmulțirii poate fi învățată numai dacă știm așa, cu roșu acolo sub împărțire, încep să scrie așa, 2 ori 1 și 2 ori 2. 2 ori 1 egal cu 2, nu? Și de desubt. 2 ori 2. Deci 2 ori 1 egal cu 2. De ce ai zis 2 ori 2? Așa ați spus. Păi 2 ori 1 egal cu 2. Nu egal cu 2 ori 2. Egal cu 2. Apoi. Deci 2 ori 1 egal cu 2 ori 1. Încă o dată am scris? Nu. Deci 2 ori 1 egal cu 2. Pur și simplu. Așa. Dedesubt 2 ori 2 egal cu 4. Apoi 3 ori 1. 3 ori 1 egal cu 3. 3 ori 2 egal cu 2 egal cu 6. Acum 4 ori 1? 3 ori 3, până la 3 ori 3. Și 3 ori 3 egal cu 9, da? Apoi 4 ori 1, perdem timpul. 4 ori 1, da, scrie și 4 ori 1 egal cu 4. 4 ori 2 egal cu 8.
4 ori 3 egal cu... Și 4 ori 4? Și 4 ori 4, până la 4 ori 4, da? Și acum 5 ori 1 egal cu? 5 ori 1 egal cu 5. 5 ori 2 egal cu? 5 ori 4 și 5 ori 5, da? Atât. Da? Fără 6, fără nimic. Atât. Ei, cine știe atât din tabla mulțirii, spun că știe toată tabla mulțirii. Deci eu spun că am redus tabla mulțirii doar la atâta. 2 ori 1, 2 ori 2. 3 ori 3, 3 ori 1, 3 ori 2, 3 ori 3. 4 ori 1, 4 ori 2, 4 ori 3, 4 ori 4. 5 ori 1, 5 ori 2, 5 ori 3, 54, 5 ori 5. Cine știe asta, știe să facă și 7 ori 8. Ia scrie deoparte. 7 ori 8, noi am discutat aseară. Cât vine? 7 ori 8 egal cu? Scriu cum am făcut aseară, pe 7 scriu altfel. Așa, că s-ar reduce la asta tot. Asta e motivul. Adică le spunem prietenilor noștri, dacă știu asta, e suficient pentru tabla mulțirii. Știți cumva asta? Știți cumva că 7 ori 8 este egal cu, îl scriem pe 7 altfel. Și ne gândim din ce e compus 7. Putem să zicem 5 ori 2. 5 plus 2, mă scuzați, plus 2. Ori pe 8 îl scriu 5 plus 3. Și atunci, acum scriu așa. Pe 5, dar nu mai fac nimic. 5 ori 5, îl înmulțesc pe 5 cu fiecare termen din această paranteză, plus 5 ori 3, plus, acum le iau pe 2 cu fiecare din această paranteză, 2 ori 5, plus 2 ori 3. Bine, acum, așa, aici de 25, plus aici de 15, aici de 10, aici de 6. Dacă le adunăm, 2, 10, 16, nu, la 16, 3, 56, la fel cum dă 7 ori 8. Exact. Și acum le-am spus așa prietenilor noștri, am redus 7 ori 8, l-am descopus, am găsit și numai, noi n-am avut decât de 5 ori 5 și avem 5 ori 5, care faci 25, 5 ori 3 și avem 2 ori 5 și avem și 2 ori 3 și avem. Deci am redus tabla afară lui 7 ori 8, dar la nivelul acelui ce am scris cu roșu. Deci nu am nevoie de mai mult. Că eu 7 ori 8, fiindcă îl scriu așa desfășurat, găsesc că fac 56 răspunsul corect. Dar muncind așa, spune-le prietenilor noștri, voi aveți și șansa, în felul ăsta, aveți și șansa să descoperiți cum se desfac două paranteze. Se ia primul din prima paranteză, 5-ul, și se mulțește cu toți din cealaltă paranteză. Apoi 2 și se mulțește cu toți celălalt din paranteză. Ăsta este lucru spectaculos. Și acum mai fă-le și încă alte găsițiu. Să zicem... 9-6. 9-7, te rog. Dar vorbește și le explică, uite, nu știți că face 9-7, da? Și atât cum vă explic eu, că totul se reduce la ceea ce avem scris cu roșu. Da? Deci avem noi cumva să facem 9 ori 7 și nu știm? Vai! Stai să scriu aici ca să mai încă știm un pic spațiu. Da. Așa, însu 9 ori 6. 9 ori 6. Pic. Să-l vedeți. Este egal cu. Nu știți cum se face. Păi, vă explic eu. Totul se reduce la ce aici. Și, practic, scriem pe 9 și pe 6 altfel. Scriem termenul în care fiecare este compus. Și ne gândim din ce e compus 9. Păi, putem să scriem prima dată, putem să scriem 5 plus 4, putem să scriem 8 plus 1. Scriu multe chestii, sau 7 plus 2. Dar am să scriu 5 plus 4. Și spune de ce?
Păi fiindcă n-am numărul. Fiindcă n-am numai ceva cu mulțire cu 5 și cu 4. Eu atât am în tabla cu roșu scris. Și atunci eu în funcție de acești factori voi scrie. 5 și 4 pe 9, da? Aici scriu. Așa. Și atunci, aici, eu nu pot să vin și să zic la 6 că scriu 4, adică... Da, poți să scrii 4 plus 2. Poți să scrii. Da, sub 5, da? 5 plus 1. Așa. 4 plus 2. Sau puteai să zici 5 plus 1, dar și 4 plus 2 merge, că e sub 5. Exact. Și scriem așa. Și practic ne uităm care e primul termen de aici. Îl avem pe 5 prima dată. Și îl mulțim cu el, îl mulțim pe el cu fiecare de aici, adică cu 4 și cu 2. Și zicem 5 ori 2, ori 4, scuzați, 4, primul de aici din paranteză, plus 5 ori 2, următorul de aici, și am terminat. Și atunci îl luăm pe 4 acum, pe el la fel. Îl mulțim cu fiecare din paranteze și avem 4 ori 4 prima dată, plus 4 ori 2. 5 ori 4, 20, 5 ori 20, 16, 4 ori 4, 16, plus 8. Aoleu! Deci îl mulțim prima dată. Deci faceți acum adunarea. Fără să mai stați pe gânduri. Și dacă adunați, o să vă dea 4, nu, ba da, și 5. Și dacă nu făceam toate astea și știam cât fac 96, chiar dădea 54. Da, și acum spui prietenilor noștri așa, că vedeți, decât să faceți așa desfășurat, acum voi sunteți nevoiți să spunem, băi, să-mi țin minte 6 ori 954 și mai spune că ai încă o idee deșteaptă și anume, poți să spui că este egal cu 6 pe lângă 10 minus 1. Deci scriem din nou, 9 ori 6, deci o altă idee mai rapidă. Deci zicem așa, 9 ori 6 egal cu 6 ori 9, și egal cu, lăsăm pe 6, în loc de 9 zicem 10 minus 1. Deci 6 înmulți cu 10 minus 1. Și acum 6 se distribuie, adică 6 se înmulțește cu cei doi. Și zic 6 ori 10 plus... Deci 6 ori 10 minus 6 ori 1. Scrie un pic mai sus, că prezintă și tabla, că nu se mai vede acum, să știi. Așa, așa. Și acum 6 ori 10. Deci așa, și acum am 6 ori 10 plus 6. Minus 6 ori, că ăla e cu minus. Și dacă e cu minus, da, minus 6 ori. Și egal cu 60. 60 minus 6, 54. Deci iată foarte repede și așa. 60 plus 6, 54 și rezultatul este corect. Așadar, să înțelegem că dacă știm numai cea cu roșu, se completează toată tabla și te descurci pe baza acestui mod de scriere a lui 7 și a lui 8, cu ajutorul lui 5 și cu 2, 5 și 3. Și în felul ăsta reducem toată tabla mulțirii la ceea ce avem acolo, acele rezultate lui 2, lui 3, lui 4, lui 5, până la 5 ori 5 maxim și totul curge foarte, foarte frumos. Și ca să-i convingi, ștergi deasupra, scrie adunări și scădere acolo, că nu mai avem nevoie. Și facem o mulțire de două numere și ei or să înțeleagă cum anume, în timp ce fac operația de mulțire și dacă nu sunt siguri, cum pot să se descurce. Da, asta o face și din clasa întâi?
Deci aceea se face în clasa 1, a dumneavoastră scădere, iar asta în clasa a 2. Fiindcă aici am dat din întâmplare peste o lecție 1714 de clasa 1, în care erați cu Ana și aici vă pe tablă scris 23 minus 24 plus 25 minus 26 plus 7. Așa. Deci te întreb dacă acolo am făcut, ți se pare cam mult, nu? Cam dificilă sau de ce? Nu, doar așa. Nu știam că se face și în clasa întâi. N-am auzit de asta până acum. Sigur că se poate face, nu? Ia scrie sus acolo ce ai văzut tu acolo, scăderea aceea. Acolo șterge acolo deasupra și scrie-o. Să vedem ce vrut să întrebi. Șterge, hai. De ce să mai scriu, fiindcă înțeleg cum se face. Te rog. Ziceam că nu mai am de ce să scriu, fiindcă înțeleg cum se face. Știi, da? Bun, dacă ai înțeles, acum și la adunări și scăderi, ștergi acolo deasupra ce-i scris adunări și scăderi, lasă numai... așa, șterge. Și hai să facem următoarea înmulțire. Să spunem 237 ori 39, scrie sus, acolo unde e 237 ori 79. Ori 79. Păi, o să fac una sub altele sau pot neapărat, să... da. Sau pot să-l descompun? Sau poți să-l descompui? Adică? Adică să scriu 200 plus 30 plus 7 plus 70 plus 9 sau 30 plus 7 plus 40 plus 9. Dar nu-i plus acolo că e mulțit. Bine, ori. Neapărat. Și 200 plus 30 plus 7 trebuie să pui în paranteză, nu? Da, ori în paranteză 7, 30 plus 40 plus 9. Ca pe 30, pe 70, 30 plus 40 plus 9, nu? Da. În sensul ăsta, ai zis tu. Da, hai să ne apucăm să mulțim sumele sub altele. Acum știi tu să faci mulțirea așa. Deci 237 ori 79. Le spunem prietenilor noștri că s-a ajuns la ideea asta pentru că noi am făcut în lecțiile din urmă și i-au văzut desfășurat cum anume se obține nu, cifra unităților, să obțin după aceea. Deci 237 ori 79. A, și doar o calculez așa. Exact, da. A, ok. Atunci, se vede bine? Da. Deci ce să spui acum? Începem mulțirea cu cifra unităților. Nu-i nouă, nu? Cu tot numărul. Da, cu tot numărul. Și atunci, zic cu 9 și am prima dată 9,763. Stop. Și le spui așa. Nu ți-amintești. Atunci ești nevoit să scrii 7 ori 9 și să scrii deoparte și îl desfășori, cum am făcut eu mai devreme și le-ai arătat chiar cu 7 ori 9 ai făcut, nu? Da. Și în felul ăsta ei
în timpul acesta, când fac înmulțirea, dacă nu știu tabla înmulțirii și decât să scriu un rezultat greșit, atunci 7 ori 9, că nu și l-au reținut foarte bine sau n-au siguranță în clipa aceea, și decât să dea un rezultat greșit, atunci spune așa, scrieți 7 ori 9 egal. Doar că am făcut mai devreme, deci știu când dau. Bun, scrie acum 63-3. Dar era 79, adică nu, era 9 ori 7. Da, 9 ori 7. 5 plus 4. 5 plus 3. Da? 63. Și deci le spui, uitați ce se întâmplă. Ați consumat foarte mult timp. Dar sunteți în etapa când acum voi vreți, da, vreți să știți sigur și atunci faceți efortul să vă să și memorați. Și faceți legătură. 7 ori 10 fac 70. Dar fiindcă ori 9 sunt 9 de alte 7, mai scădem din 70 ori 7 și fac 63. Adică mai clar, poți să începi așa, zici, 7 ori 9 egal cu, ia să scrii și asta, 7 ori 9 egal cu. Da, așa încă facem la fiecare exemplu? Păi eu vreau acum să-ți spun, Alesia, că în condițiile în care el nu știe tabla mulțirii și știe ceea ce era scris doar cu roșu, pe baza acelui tabelaș cu roșu, el va trebui să memoreze în antrenamentul ăsta continuu făcut, să memoreze și să-și dea seama cât de important este să rețină formula aceea. Și spune altă dată că n-am să mai întâlnesc 7 ori 9, am să țin minte că fac 63 pentru că dacă ar fi fost ori 10, făcea 70. Eu asta vreau să-ți mai scrii tu, ca să înțeleagă el și într-un alt mod de scriere. Și fiind ori 10, trebuie să facem asocieri, să reținem cât mai bine, până când să, în mintea noastră apar lucrurile corecte. Și acum pune acolo 3 și 7, spui 6 reținem, cum știi tu. A, da, 3 și 6 la 10 ori să adunăm. Da? 6. Acum avem 9 ori 3, 27 cu 6. Calculez în continuare, da? Da. Ok, deci acum am zis, așa, am zis 9 ori 3, 27 plus 6 din minte, 33. 3, 30. Și am 9 ori, adică 2 ori 9, 18. Și scrie, adică nu, și 18 plus 3 din minte, 21. Începem cu 0, 1, 10, suntem la 10 și zic 7, 7, 49, 9, 4 din minte. Stop, acum spui așa, dacă nu știți cât fac 7 ori 7, aha, dacă nu știți, da, atunci aveți soluția aceea, da? Adică scris desfășurat, faceți, munciți, pentru că eu am trudit foarte mult până când am învățat astea, iar voi acolo care sunteți în clasa a doua acum și ați început tabla mulțirii, mizați pe această idee că veți avea șanse foarte mari, nu? Și veți învăța foarte sigur și dacă încă aveți ezitări, puteți apela la așa ceva. Și acum, sigur că putem termina repede, să terminăm mulțirea aceea și să ne ducem și să vedem și proprietățile care sunt la mulțire. Ia să vedem acum cum ai făcut la 7 ori 9, 60,
7 ori 7, 49, 7 ori 3, 21 și cu 4, 25, vorbește, 7 ori 2, 14 și cu 2, 16. Deci e corect, facem adunarea, ele sunt aranjate perfect. Da, 3, 12, 7, 8, 1, 18.723. Da. În felul ăsta am reușit să vă spun cum învățați tabla mulțirii. Deci antrenamentul acesta care îl faceți vă va asigura succesul dacă și munciți. Și pe baza acelei proprietăți de scriere, nu? Și de mulțirea celor două paranteze, reușiți să învățați tabla mulțirii, să completați tabelul acela din tabla mulțirii și pentru celelalte. De ce e nevoie? Pentru că ce vă faceți la 7 ori 9? Trebuie să faceți de fiecare dată 7 ori 9. Dacă nu vreți deloc să rețineți, veți munci de fiecare dată și consumați foarte mult timp. De aceea, ușor, ușor... Odată ce fac 7 ori 9 de mai multe ori, rețin și ei. Sigur că da. Sigur că da. Fac de mai multe ori și scriu asta, apoi se reține și se întepărește în minte, acolo se fac legăturile acelea și totul va fi perfect. Da. Ce proprietăți avem la înmulțire? Ia scrie tu așa. 2 ori 3 ori 5. 2 ori 3 ori 5. Șterge acolo unde ai făcut înmulțirea aceea de două numere. Pentru acolo, acolo, ca să ne facem și spațiu. Așa. Și asta, că și asta. Da, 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 da. Și aici în jos? Poți să ștești în jos. Numai tabla aceea. Și notez acum proprietăți, dar nu vreau să le scriem așa, ci pur și simplu găsim din aplicații, din egeșiții. Deci scrie sus acolo, sub 23 ori, 237 ori 79, scrie de sus așa, 2 ori 3 ori 5. Deci este un produs de 3 factori. Se numesc factori aceștia. Cum mai face rezultatul de aici? Cum ai gândit tu repede? Cum aș gândi repede? Da. Aș gândi că dă 30. Sigur că da. Deci faci, poți să zici 2 ori 3, 6 și pe urmă ori 5, 30. Da, sau altfel. 2 ori 15, 30. Sigur că 2 ori 5, 10 ori 3, 30. Cu alte cuvinte, are și aici loc proprietatea aceasta de asociere. Cum e la adunare și la mulțire pot fi asociați, da? Cum îți vine ție mai la îndemână factorii și ăștia grupați ca să meargă foarte bine rezultatul. Dar dacă spun așa, să se calculeze produsul 1 ori 2 ori 3, scrie 1 ori 2 ori 3 ori 4, 1 ori 2 ori 3 ori 4, 5, 1 ori 2, 1. 1 ori 2, ori 3, ori 4, ori 5, ori 6, ori 7, ori 8 și ori 10. 9 și ori 10, da, ori 9 ori 10. Ce crezi? Va da un număr mare? Dacă vă dau un număr mare. Da. Să mă gândesc un pic, nu calculez, dar dacă analizez așa, eu zic că da, foarte mare. Da. Câte zerouri va avea numărul ăsta la sfârșit? Aaaa.
Păi va avea... Două? De ce ai zis două? Păi, în primul rând, am să mulțesc cu 10. Deci mulțit cu 10 are sigur un 0. Da. Și apoi o să mai am 2 ori 5. Așa. Încă un 2 10. Încă un 10. Care dă 10 și o să mai am un 0. Deci, două le ai sigur. Oare mai ai încă vreunul? Nu. Nu. Pentru că 2 și 5 au fost consumate, care funcționează un 10 și cu asta basta. Bine, putem deci, să fac și... Este un număr destul de mare, probabil, care va avea la sfârșit două zerouri. Asta am vrut să văd eu, nu? Descoperim câte zerouri are, doar două zerouri. Iar despre mulțire o faci cum crezi tu că ți este cel mai la îndemână, nu? Sigur, cu unul acela... Ori, și am 2, ori 5, fac 1, ori 10, deci o să am 10 direct. Da, unul nu-l mai scrii, 10 ar fi. 10, ori 7. De ce 7? Păi am făcut plus. Așa, atenție multe. Ori 12. Da. Ori 12, ori... Am să fac... Hai să fac... Nu, am să fac 7 ori 8. Deci am să am ori 56. Da. Ori 54. Ori 10. Așa. Sau ziceai 100 de la început, că 10 acela ori 10 acela facea 100. Și de acum să fac calculele respective. Ori 12, ori 56, ori 54, egal cu. Prima dată am să fac 100 ori 56. Am 56. 56 cu 0 de la sfârșit, ori 12 ori 54. Nu cred că pot să fac așa și trebuie să fac 12 ori 54 la sub bazele. Da. Bine, am să fac repede, stați un pic. Da, nu găsesc. Deci 12, 54 ori 12. Deci încep cu 2, cu unitățile. Și am așa, 8, 10, 0, 4, 5, 8, 4, 6, 6. Ori 6400. 648 este egal 6.000, cât ai zis? 648 faci, da, e bine. Și acum asta îl facem mulțirea aceea, lăsăm pe prietenii noștri să termine. Cert este că în final se găsește răspunsul. Important este, eu am vrut doar atât să vedem câte zerouri are. Ce le putem spune? Că mulțirea iarăși se poate grupa cum vrei tu acolo, nu putem face asocierile acelea a factorilor respectiv după dorința noastră, e important să prindem pe toți factorii. Bine, aș vrea să scrii așa, ia să vedem ce înseamnă să mulțești următoarea... Cinci ori doi, totul de mulțit cu trei. Cinci ori doi, într-o paranteză, mulțit cu trei. Stai puțin că am... Ai terminat acolo mulțirea aceea, da? Da, și dă... Stai. Trei, doi, o, șase. Așa, și cu două zerouri de la final, dă 3,
3.628.800. Bun. Deci e terminată mulțirea aceea, corect. Ce aș vrea să vezi așa. Șterge tabla complet și să mulțim... Toată? Da. Șterge și jos de acum. Comparare puterilor. Acum aș vrea să vedem și împărțirea. De ce crezi că a apărut împărțirea? Ideea asta de împărțire. Cine, ce și cum, din ce motiv? Trebuia să calculezi, de exemplu, ce era magazin și, nu știu, ca să calculezi ce rest ai să-i dai. Sau... Deci ce motiv a apărut cui? Să spunem că ai un val, că ai spus la un magazin, ai un val de material și știi că sunt 40 de metri și întrebarea este, dacă la un costum intră 3 metri, câte costume poți face de acolo, nu? Să spui așa o problemă. Deci, ai 40 de metri de material într-un val. Știi bine că așa se prezintă materialul, nu? Într-un val și la un costum intră 3 metri și atunci întrebarea ar fi câte costume poți să scoți din valul acela? 3, deci împărți la 3. Dacă e 30, dar am zis 40, nu? A, zis 40? Deci, din motive foarte precise. În loc să zici scad din 40, 3, 3, 3, 3, adică tai o bucată de 3 metri, ai făcut un costum. Iar mai tai o bucată de 3 metri, al doilea costum. În loc să faci o scădere repetată de câte 3, 3, 3, 3, atunci împărțim să vedem de câte ori am scăzut din 40 și în felul ăsta, de fapt, asta am făcut noi, am numărat costumele. Făcând împărțirea lui 40 la 3, am numărat costumele. Și sigur că observăm cât obținem. Deci să facem, ați spus 40 de costume? Nu, 40, am 40 de metri. Deci valul are 40 de metri. Și atunci hai să facem acolo, ca să vadă toți prietenii noștri. Ce anume facem? Pentru a vedea câte costume vom obține, împărțim pe 40 de metri la 3, da? La 3? Păi dacă pentru un singur costum. Nu știu, dar că nu se poate. Nu-i nimic, rămâne ceva în val. Dar uite, asta este situația, când valul, dacă nu mai are 40 de metri. Deci din nevoia de a număra costumele, iată că împărțim pe 40 la 3, de fapt, ca și cum am face o repetată scădere a lui 3 din 40,
Așa. Acum, cel mai apropiat ar fi ăsta. 3, 3 ori 3, 9. Bun. Și deci a rămas un val. Care, ideea este așa, că din 40, e scris 40 minus 3, minus 3, minus 3, minus 3, 40, minus 3, minus 3, minus 3. De câte ori minus 3, crezi? 13. E 13 ori. Minus puncte, puncte, hai. Să scrii pe toate. Deci minus 3 și egal cu, iată, ăsta e motivul. Deci faptul acesta, în loc să scădem câte 3, câte 3, câte 3, s-a găsit că varianta cea mai interesantă este să facem această împărțire la 40 la 3, și aflăm numărul de grupe de câte trei, câte echipe de trei, câte variante de trei până la urmă. Sunt 13, da? Pentru fiecare costum și atunci, iată, sunt 13 costume și rămâne un rest de un metru. Deci asta ar fi fost, asta a fost ideea. Deci împărțirea este de fapt o scădere repetată. Împărțirea este, de fapt, o scădere repetată. Și restul totdeauna trebuie să fie foarte important, mai mic decât împărțitorul, nu? Avem așa proprietate care sună cum de împărțitul egal cu, ia scriu eu, de împărțitul egal cu împărțitorul ori câtul plus restul. Așa, asta e foarte, foarte importantă. Și despre rest, ce poți să spui? Cum este restul tot timpul? Mai mic. Restul e mai mic decât cine? Decât împărțitorul. Decât câtul. Nu, decât împărțitorul. Foarte important. Scrie chestia asta că ai fost și întrebată în testul acela, nu? Acum, nu. Iată, ți-l dau, îți amintesc eu. A fost 2 la putere sau 5 la puterea 2 minus știu ce, împărțit la 8, este adevărat că restul, sau împărțit la 7, este adevărat că restul este 8? Și da. Fals. Fals, pentru că restul trebuie să fie totdeauna mai mic decât împărțitor. Ia scrie, R mai mic decât T. Da, exercițiu. Restul mai mic. Așa, mai mic decât, nu decât câtul, decât împărțitorul. Foarte, foarte important. Decât împărțitorul, că noi facem de fiecare dată, când scădem acolo, suntem cu ochii la rest. Restul, dacă e mai mic decât împărțitorul, la fiecare etapă. Hai să vedem și acum puteri. Puteri, operație cu puteri. Da? Puteri cu exponent natural, operație cu puteri. Ștergi și acest lucru, ne facem spațiu de lucru și atacăm, mergem acum pe chestiunea ce care te interesează. Și scriu. O putere. Nu știu dacă se vede rog.
Da, se vede. A, mai bine să le iau cu noi. Nu. Lăsați așa că se vede. Da, se vede. Hai să începem. Din ce motiv au apărut puterile? Pentru... Ca să iar... luăm prin el $2 și să scriem 2 la putere 3. Exact. Deci 2 ori 2 ori 2 de 5 ori să scrii concentrat sub forma 2 la a 5. 2 este bază, 5 este exponent, da? Și acum hai să scriem 2 ori 2 ori 2 de 5 ori egal cu... de 5 ori scrie, egal cu 2 la a 5. Deci scrierea concentrată, asta trebuie să înțelegi, că avem varianta de scrie sub formă de puteri, în care baza e 2 și exponentul este 5. Deci 2 la a 5, asta înseamnă. Ca valoare, cât ar însemna dacă vrem să calculăm 2 la 5? Păi avem prin 4, avem 4 ori 4 ori 2 și dă 32. 32. Deci egal cu 32. De foarte... Deci multe greșiți reținem de acum. Cât face 2 la 4, fac 16 și 2 la 5, 32. 2 la 6, 64 și mai departe. Deci, egal cu 32 ca valoare, ca număr. Dacă tu vezi pe 32, atunci îl poți descompune și înțelegi că 32 este 2 la 5. Nu? E inversă. Deci putem citi egalitatea și din membru drept. Dacă ar fi să scrii așa, 4... la a treia, ia scrie 4 la a treia plus 32 4 la a treia plus 32 la a doua 32 la a doua și plus să zicem 8 la a șaptea, egal cu. A, și nu, pune totul într-o paranteză, asta tot într-o paranteză, împărțit la 2 la puterea, să zicem, a 6. 2 la a 6. Încep să calculez? Da. Deci cum crezi tu că ai putea să faci greșitul ăsta? Păi, în primul rând, știu că 4 la a 3 este... este 64 plus 4 la 3 e 64, da? Da. Plus 32 la a doua înseamnă 32 ori 32. Care cred că înseamnă... De fapt, știu... M-am făcut eu odată 32 ori 32. Tu îți propui să calculezi efectiv, da? Dar dacă aș fi ridicat acolo un pic ștacheta și în loc de... Deci dacă dădem, atenție Alesia, dacă dădem exponenți mai mari, nu cumva n-ai avut nicio șansă să calculezi? Pentru că eu te puteam să dau la puterea nu la a treia, ci la puterea a 10 acolo, dincolo la 32 la altă putere mai mare. Deci nu se pune problema să calculăm efectiv numărul, ci să încercăm să lucrăm cu puteri. Dar aici vei spune ce să fac eu, ce proprietăți, cum să fac eu cu puteri să pot manevra greșițul ăsta, nu?
Noi ce proprietăți știm? Cum înmulțim două puteri care au aceeași bază? Care ia să spunem 2 la 3 ori 2 la 5. Lăsăm. Cât? 2 la 3 ori 2 la 5. Cât face? 2 la 8. 2 la 8. Dacă se mulțesc, da? Dar dacă ai fi azi, ai avut 2 la 3 plus 2 la 5, ai fi avut vreo șansă? 2 la 3 plus 2 la 5, poți să operezi dacă sunt adunați? Nu. Cele două puteri sunt adunate? Nu. Deci nu mai poți opera decât dacă le calculezi numeric, valoric. Acolo noi avem o adunare de puteri. Nu prea ne vine în minte să facem ceva, nu pentru moment, dar totuși, da. Pe pat, poftim. Cred că cred că vine. De fapt, da, cred că vine. Spune. Dacă aș avea, de exemplu, aici la 4 la 3, să scriu, deci să las pe 4 la 3 și să scriu 3 nori. Nu, mai bine nu. Cred că e așa că... Am mai auzit? Da, te aud. Dacă aștept inițiative la tine, ce propui să faci în exercițiul ăsta? Dacă ai vreo idee. Să las pe 4 la 3-a. Să nu umbli la el, da? Da, și să scriu 3, deci 2 la 2-a. Ca... Nu, mai bine, nu, cred că e bine. Nu e bine, cum zic, așa că... Hai să luăm pe 4 la 3 deoparte, să încercăm să muncim la el un pic. 4, ce înseamnă 4 la 3? Ia de dedesubt și zic 4 la 3 egal cu? Pe 4 la 3 luăm dedesubt, scriem și să încercăm să muncim un pic la el, să vedem dacă găsim vreo idee de exprimare. 4 la puterea 3. Egal cu? Doi. Ce ai spus acolo? Cum ați spus? 4 la 2 plus 4 la 1. 4 la 2 ori 4 la 1, da? Păi ce am scris? Bine. Ai zis 4 la 2 ori 4 la 1. Sau egal mai departe. Cu 4 ori 4 de 3 ori, nu? Că și 4 la 2 mai poate fi ca un 4 la ori 4. Deci vine 4 ori 4 ori 4 de 3 ori. Dar fiecare 4 la rândul lui poate să fie 2 ori 2. Deci, acolo mai departe, cum ai putea să continui? Adică cum să mai scriu pe 4 la 3? Da. Pe 4 al 3 mai poți scrie 4 ori 4 ori 4 de 3 ori, nu? Da. 4 ori 4 ori 4. Dar fiecare 4 la rândul lui, cum poate fi scris? Egal mai departe cu? Fiecare 4 la rândul lui poate să scrie scris 2 la 2 ori 2 la 2, adică... Da. 2 la 2 ori 2 la 2. Și cât face acum mulțirea aceea? Adică cât face
2 la 2 ori 2 la 2 ori 2 la 2? Da. Păi înseamnă 2 ori 2 plus 2 ori 2 plus 2 ori 2. Da. Dar privind ca puteri, privind ca puteri, ai 3 puteri. Da, privind ca puteri. Sigur că da. 2 la 4, 6. 6. Ia scrie de desubt. Deci 4 la 3, scrie așa, 4 la 3 este egal cu, cum am spus acum, ți-a dat 2 la 6, da? 2 la 6. Foarte interesant. Hai să mai vedem dacă ai fi avut în loc de 4, acum pui 2 la 2 și într-o paranteză totul la 3. Deci 2 la 2, scrie din nou, 2 la 2, totul la 3. Egal cu 2 la 6, nu? Da. Cred că am pus mâna pe o proprietate foarte interesantă. Cum se ridică o putere la o altă putere? Adică cum se ridică puterea 2 la 2, totul la 3. Să copii baza 2 și se înmulțesc exponenții. A, păi asta am făcut la școală. Păi da, ai făcut la școală, dar eu aș... Doresc acum să vezi de unde vine asta. Nu-i ca o proprietate dată de cineva cu visat-o noaptea, ci ea este ca urmare a faptului că se repetă așa bază 2 la 2 de câte ori? De 3 ori și o te-am dat ca rezultat 2 la 6. Și în final înseamnă că de fapt s-o mulți 2 cu 3 la exponență acolo. Da? Subliniază, iată, dacă ți-aș da 5 la puterea a 3-a, totul la 7. Ia scrie 5 la a 3-a, totul la 7. 5 la a 3-a, totul la 7. 5 la 21, sigur că da. Deci asta ar fi puterea a la n, totul la m. A la n, totul la m, este egal cu... Deci A la N. A la N. N. Totul la M. N ori M. Am făcut asta. Da? Deci așa, asta este o proprietate care nu e inventată de cineva, ci ea este ca urmare a faptului că A la N acela se repetă de M ori și la adunare... Îți apare exact ceea ce am văzut acum. Așadar, în dreapta sus acolo, hai să zicem proprietăți și să le punem pe toate ca să le avem și să le putem folosi în exerciții. Sunt vreo 5 proprietăți pe care aș vrea să le reținem. Mai întâi, orice număr la puterea 0, cât este? A la 0. Nu se vede. Acum te rog să ridici un pic camera. Proprietăți. Și 1. Prima proprietate pe care să o reținem. Păi, prima proprietate este așa. A la... Da, unde ne mă? Aici. A la mă. Nu știu dacă le pun în ordine, dar cum? Important să le vei pe toate. Hai să zic într-o A la M, da. A la M ori A la L. La. Da. Ori A la N este egal cu A la M ori N. Nu, nu. Plus. Vezi, tu alesea. Vrei să reții mecanic. Din păcate. Din păcate, reții mecanic și de aceea că e plus sau mulțit nu ți-e clar. Dar dacă am încercat un pic să am avea răbdare, o să-ți dai seama foarte bine că acolo e plus și nu-i mulțit. Și haide să încercăm ca exemplu, în dreapta acolo, să reținem încă o dată. Și am dat-o A la 3, uite sus, 2 la 3 ori 2 la 5, ai scris tu mai sus. Vezi? Ai scris
2 la 3 ori 2 la 5, ai zis 2 la 8. Și acum altă proprietate, a doua, te rog. Deci a la m în paranteză, totul la n, este egal cu a la m ori n. A... Acum poți să zic cu baze diferite? Nu cu baze diferite, pardon, nu. Acum, da, să scriu, de exemplu, paranteză, se mai vede? Da. De exemplu, A ori B. Da. Totul pe lângă M. Nu, la puterea M. Da, la puterea M. Păi este egal cu A la M ori B la M? B la M. Da, Alesia. Da, mai scrie în continuare de acolo ce l-ai tu, cum sunt date. Alta. Mai ai vreuna? Nu mai știu alta. A la puterea 0 egal cu cât? A la puterea 0. Da. Egal cu 1. A la 0 egal cu 1. Deci prin definiție s-a stabilit că orice A la puterea 0 egal cu 1 dacă A e diferit de 0, să știi. A diferit de 0, dacă A ar fi 0, nu se poate. Apare 0 la 0, nu pot da răspunsul. Deci numai dacă A este mai mare decât sau diferit de 0. Asta e important, să fie A diferit de 0. Pe care din ele mă poți explica? Cu ăsta, cu excepția asta, din cele 3, pe care din ele mi le poți explica, să le înțeleg și eu. Tu ai aceste formule, pe care, repet, din cele 3 poți să mi le explici, uite, din motivul ăsta. De ce A la M ori A la N face A la M plus N? Păi, copiem baza, adică pe A, și adunăm exponente. Bun, am văzut că așa se întâmplă, dar cum se explici? Cine, cum, căruia a venit în minte? Și om a avut așa o minte de asta, de opus o stabilit proprietățile astea? Mi-a mai amintit o proprietate. Zi-o și pe aceea. Mi-am amintit una cu împărțit. Te rog, foarte important. Țin minte că era parcă ala n. Da. Împărțit la ala m. Da. Este egal cu deci a și A, N și M sunt numere naturale și atunci deci vom avea A, stai că mai zic, A la N plus M. Da, atunci când a fost înmulțire, ai dat tot M plus M. Acum aș l-am împărțit tot același lucru. Păi da, ce n-aș lucru. N-are cum să fie, pentru că sunt lucruri diferite. Să fie același răspuns, nu cred. Îi,
din nou dovada clară că le ai mecanic reținute. Eu întreb încă o dată, pe care din ele o poți exemplifica și mi-arăți că ea este corectă și mergând cu un exemplu. Deci A la M ori A la N face A la M plus N, de unde vine asta? Nu, eu nu înțeleg. Tu cum mă poți lămuri? Hai să încercăm împreună. Șterge deasupra ce e scris acolo cu roșu și lasă numai proprietățile și să încercăm să le înțelegem, că dacă nu le-am înțeles, nu ne putem, nu ne putem aplica în negășiții. Deci șterge deasupra și lasă spațiu pentru lucru, lasă proprietățile de desubt și să încercăm. Aici? Da, da. Și proprietățile? Deci lasă proprietățile și să încercăm să le explicăm. Pe prima proprietate, să încercăm să o explicăm, să înțelegem, că dacă nu înțelegem, repet, nu putem să facem exerciții. Ce înseamnă A la M? Cum ai traduce tu A la M? Înseamnă A ori... Deci A la M. Numai A la M. Simplu A la M. Cum ai putea scrie? A ori A ori A de M ori. Așa. Iar A la N? Stați. Așa, hai să încercăm. A la M ori A la N este egal cu este egal cu A plus A plus puncte. Nu-i plus, nu-i plus, e ori. E A ori A. Că așa am spus, că puterea înseamnă înmulțire acolo, nu bază. De câte ori? De? De M ori. Dar de ce numai atât puncte, puncte de M ori? De la primul A până la ultimul A de M ori. Deci acolo da ține de la primul A. Așa. Și acum înmulțim mai departe. Ori, A la N este egal cu A plus A ori A ori puncte, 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 puncte ori A ori A de N ori. De N ori. Și acum, privind de la un capăt la altul, de câte ori a apărut A-ul? De la egal până la sfârșit. De câte ori a apărut A-ul? Păi... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ei, cum? De M ori și de N ori. De M ori și încă o dată la care se mai adaugă N ori. Deci, în total, cât sunt acolo? Păi, nu știu, de M ori. Hai să luăm un exemplu. Ia scrie așa. 2 la 3 ori 2 la 5. Scrie ca exemplu, să vedem practic așa cum apare. Deci 2 la 3 ori 2 la 5. Nu, cu culoarea asta nu se vede. E negru. Dar nu se mai vede din cauza faptului. Așa. 2 la 3 ori 2 la 5. Se vede că nu se vede că nu mai scrie. Acum e bine, da. Acum.
egal cu? Păi pe 2 îl scrii de 3 ori, nu? Pentru locul 1 acolo. În loc de 2 la 3 zici 2 ori 2 ori 2. 2 la 8. Nu, păi da, dai răspunsul și dacă dai răspunsul după formulă, n-am înțeles. Eu vreau să explicăm, să înțelegem. Deci egal cu? 2 la 3 plus 5. Da, deci eu insist să scrii pe 2 la 3 desfășurat, adică 2 ori 2 ori 2 de 3 ori, nu? 2 ori 2 ori 2 ori 2, apoi ori, în continuare 2 ori 2 ori 2 de 5 ori. Și de câte ori îl vedem acum? De la un capăt la altul pe 2, înmulțit. 8 ori. Ăsta e motivul. Deci ăsta e motivul, nu e altceva. Deci prim pentru 2 la 3 l-am scris de 3 ori, apoi înmulțim mai departe cu 2 de 5 ori. Deci în total este 3 și cu 5 sunt 8 de 2. Deci egal acolo scrii mai departe cu 2 la 8, da? Să se vadă foarte bine că ăsta e motivul. Și atunci sus, spunem sus, ai pentru 2 la m de m ori au, adică a ori au ori de m ori, cum ar fost la noi 3, înmulțit mai departe cu a ori ori de cât de n ori, și cât, câți de a sunt în total? M plus n. Asta-i. Ăsta-i motivul. Deci așa trebuie să înțelegem. De ce e m plus n? Deci Alesia trebuie să înțelege fenomenul. Nu e așa o formulă dată peste noapte de câte cineva, de cineva. Deci trebuie să percepem bine formula. Ea mai scrie încă o dată de sub 2 la a 4-a ori 2 la 3-a. 2 la a 4-a ori 2 la a 3-a. 2 ori 2. Acum se vede? Da. 2 ori 2 ori 2 ori 2 ori 2 ori 2 ori 2. Explică-le, pentru 2 la 4 pune un arc cu o acoladă de desubt. Este 2 la 7 deoarece sunt... Deci sunt total 7, da? Pentru primul 2 la 4 sunt cei 4 de 2 și pentru 2 la 3 sunt cei 3 de 2. Și în total sunt, dacă îi numărăm la un capul la altul, de aceea A la M ori A la N face A la M plus N, că s-au adunat de A. Cei M de la prima putere, cei N de la a doua putere și atunci în total de al de A înmulțit sunt M plus N. Ăsta e motivul. Da? Deci nu mecanic n-am făcut nimic. Dar dacă scriu așa, ia scrie 2 la puterea a 5-a, ia scrie 2 la 5-a, ori 4 la a 2-a. Așa, de 5 ori, ei, nu mai sunt de al de 2, dar în 4 se află deja 2 de 2. Da? Și în celălalt 4 iar 2 de 2. Deci 2 ori 2 pentru primul 4 și iar 2 ori 2 pentru primul 4 și în total cât sunt? 7. Deci face 2 la puterea a 7-a. Ia numărul încă o dată. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Tu ce ai făcut? Ai adunat pe 5 cu 2, 7. Nu, pentru că n-a fost aceeași bază. 4 la a 2-a este 2 la a 4-a. Adică sunt 2 de 2 acolo și în total fac 4. Deci 2 la a 9-a. Deci numai când au aceeași bază putem aduna exponenții. Dacă nu, trebuie să așezăm aceeași bază și pe urmă să facem lucrarea.
Deci corect ar fi fost așa să scrii 2 la 5-a ori 2 la a 4-a, că pe 4 acela e 2 la a 2-a și totul la a 2-a și a ieșit 2 la a 4-a și atunci face 2 la a 9-a. Deci prima, pentru prima proprietate ai înțeles de ce e M plus N acolo? Bun, dar atunci hai să vedem la împărțiri. Ia să scriem 2 la a 5-a împărțit la 2 la a 3-a. Acolo a apărut un semn de întrebare că tu ai spus că ar fi același lucru. Deci 2 la a 5. Așa am reținut. Eu când am învățat puterile, așa, m-am uitat și în manual să văd ce scrie acolo, chiar dacă spunea și de la școală și spunea și dumneavoastră, și am reținut de acolo așa cum scrie. Poți să mă uit acum? Da, stai o secundă, nu poate să fie același lucru. Dacă reținem încă o dată, dacă am reținut mecanic, nu poate să fie răspuns, măcar din punctul ăsta de vedere, nu poate să fie același răspuns și într-un caz și în celălalt. Tot adunare, nu se poate. Mă scuzați, este A la N minus A, este A la N minus M. Păi e cu totul, deci cu totul altceva. Dar de ce așa și nu cu plus? Hai să încercăm să explicăm. Păi, în primul rând, ca să explicăm, ar trebui să luăm un exemplu. Așa, măi. Totdeauna cu un exemplu. Și atunci luăm... Tot ca sus. Hai să vedem. Tot ca sus, care, unde, la care sus? Spune eu 2 la 7 împărțit la 2 la 3, îți dau eu. Deci 2 la 7 împărțit 2 la 2 la 3. 2 la 7 împărțit la 2 la 3. Egal cu 2 la 7 minus 3. Vrei să faci calculul, nu? Nu neapărat. Adică vreau să mă conving de ce minus și nu plus sau altceva. Așa. De ce minus și nu plus? Sau altceva. Și atunci... Hai, te aștept. Cum gândim? Păi, v-am spus că este 2 la 7 minus... Dar tu mi-ai spus că ai găsit formula asta și ai luat-o ca un adevăr spus de cineva, dar tu n-ai convingerea că e corectă. Convingerea pe mine că eu pentru prima dată aud asta și nu știu dacă e corectă sau nu. Tu trebuie să mă convingi, eu sunt elevul și tu ești profesorul și trebuie să mă convingi că e o formulă deșteaptă și corectă. Din exemplu acesta să mă faci să cred că e 7 minus 3, adică 4, cum zici, 2 la 4. Cum mă convingi tu? Păi 2 la 7 ar fi 2 ori 2 ori 2 ori de 7 ori, nu? Hai scrie, 2 ori 2 ori 2 ori 2 de 7 ori. Și împărțit acum
împărțit acum la toată grupa, la toată grupa. Adică pune pe ăștia 2 ori 2 ori 2 în paranteze pui. Deci împărțit la 2 ori 2 ori 2, da? Nu numai că acolo dacă nu pui 2 ori 2 ori 2 în paranteze, eu înțeleg că se împarte numai la un singur 2. Și până se mulțește cu 2. Deci trebuie să zbuși împărțit la A și pe E în paranteză. Deci 2 ori 2, ultimii 3 de 2 trebuie să fie obligatoriu pus în paranteză. Ăștia? Da, ăia neapărat. Adică tot de împărțitul îi cârdul de 2 de mai înainte și împărțitorul e format din 2 ori 2 ori 2. Cei 3 de 2. Deci de împărțitul e 2 la 7, iar împărțitorul e 2 la 3. Calculez pur și simplu. Poți să faci și calculul acesta, dar când avem un de împărțit sub formă de factori, vezi? Sub formă de factori și un împărțitor la rândul lor tot sub formă de factori, atunci împărțirea se face cum? Se poate bucată pe bucată. Adică un factor de la de împărțit cu un factor de la împărțitor. Adică un 2 de la de împărțit împărțit la un 2 de la împărțitor. Și cât face 2 împărțit la un 2? 1. Deci un 2 de acolo și un 2 de acolo îl tai. Că face 1. Așa. 1 de acolo și 1. Așa. 2. Așa. Și acum câți ori? Atât. Mai 3 ai avut. Și câți de al de 2 ți-au rămas la de împărțit? 4. Vezi? 2 la 4. Deci răspunsul e egal cu 2 la 4. Adică 2 la 4. Adică am scăzut prin 7 pe cei 3 și de aceea nu a dat 2 la 4. Iată că la formula de sus A la M împărțit la A la N, din motivul ăsta face A la N minus M. Că cei M i-am scăzut din N. Că e văzut cum se duc. 2 câte 2. Unul dintr-o parte, unul dintr-o parte. Și așa, ăsta e răspuns. Dacă ai fi calculat, dacă făceai numeric, 2 la 7 cât face oare? 2 la 7 aș fi avut 2 ori 2 de 7 ori. Da. Și știu că de 3 ori e 8. Da. Și aș avea 8 ori 8, 64, plus încă un 2. Deci 64 ori 2, nu plus un 2, ori 2. Păi da, adică 64 ori 2. Corect. Am zis încă un, dar însemna ori. Da. Am mai făcut asta, 128. Sigur că da. 128 ar fi fost. Și 128 împărțit la cine? La 2 ori 2 ori 2 de 3 ori? Păi stai, deci 28 împărțit la 8 parte. Adică am 2 ori 2 ori 2 de 3 ori. Nu? La 2 ori 2 de 3 ori cât face? Am zis 8. 8. Și 128 împărțit la 8? Faci împărțirea efectiv și îți dă 16. Adică 2 la 4. Exact cum am găsit aici. Însă, vezi, am avut doar 2 la 7. Dar dacă zic 2 la 150, nu mai poți calcula. Ia scrie 2 la puterea 150 împărțit la 2 la puterea 75. Scrie asta. 2 la 150. Las acolo. Răspunsul era bine, 2 la 4. Și acum iau un alt exemplu. 2 la 150 împărțit la 2 la puterea
cât am zis, 75, egal cu... Cum să scriu 2 la 100. Vezi? Nu mai ai cum să scrii, să calculezi 2 la 150 este un număr imens. Da. Nu-l poți ști. 2 la 7 nu-l poți ști. Dar știi formula acum. Înseamnă că scrii 2 la din 150 scazi pe 75. Nu? Conform formulei, în clipa asta, după ce ai văzut exemplul de mai înainte, ți-e limpede că formula este corectă cu din exponentul de împărțitului din 150 scazi pe 75. Ai pune 70 ca să nu se înțeleagă de la răspuns tot 75 și nu e corect. Deci minus 70 acolo. 2 la 70. Deci împărțit la 2 la 70. Așa. Și atunci spui... este egal cu 150 minus 70. Deci egal cu 2 la, 2 la, scrie 2 la, 150 minus 70. Deci este foarte important să ții minte formula, dar să o înțelegi. Că din exemplu de mai sus am înțeles de ce. De 2 la, rămân numai 80 de al de 2. Pentru că s-au dus unul dintr-o parte, unul într-o parte. 70, cei 70 s-au dus. Prin simplificarea aceea. Și în felul ăsta, de la de împărțit am pierdut un cei 70 de 2 care erau la împărțitor și iată, au rămas doar 2 la 80. Ăsta e motivul. Altfel știi, A la N împărțit la A la M, ne dă dus un nou acolo, A la M, ai spus M plus N. Modific acolo, era M minus N. M minus N. E scris cu negru. E scris, acolo e cu plus, e bine. Acolo e cu plus, e bine că e mulțire. Am crezut. Acolo, acolo, sigur că da. E foarte, foarte important. La mulțire se adună. Deci la mulțire se adună. La împărțire se scad. Din exponentul de împărțitul, scădem împărțitorul. Dar de ce? De ce? Pentru că ai văzut cum se simplifică de la împărțitor și la de împărțit, câte unul, câte unul, și deci toți cei de la împărțitor vor fi scăzuți din exponentul de la de împărțit și de aceea se întâmplă M minus N. Nu mai greșești niciodată dacă ai înțeles fenomenul. Deci asta trebuie la matematică. Formulele și ele care sunt aducate pe tablă, ele trebuie justificate, trebuie înțelese. Ca să faci distinții între mulțire și împărțire, că tu reținuși același lucru și la împărțire și atunci era de aiurea. Cum să fie și la mulțire și la împărțire? Păi la mulțire se mulțesc, sunt mai mulți, nu? Cei M și pe urmă cei N, în total sunt M plus N. La împărțire vor scădea pentru că simplifică cei toți de la împărțitor, nu? Vor fi prin simplificare din exponentul de la de împărțit. Adică cei M se scad din exponentul de împărțitului. Din... Da, așa trebuie făcut. Dacă nu ne e clar. Și cealaltă, hai să vedem de ce A la N, A la M totul la N, e A la M ori N. Ia să vedem și pe asta. Acea proprietate. Șterge deasupra. Da,
Hai să o înțelegem. Să luăm un exemplu. 2 la 3, totul la 5. 2 la 3. 2 la 3. Totul la a cincea. 2 la 8. 2 la 8. Ești sigură? Dar dedesubt scrie 2 la 3 ori 2 la 5. 2 la 3 ori 2 la 5. 2 la 8. Păi e același lucru? Sus e o putere la o altă putere și jos este o mulțire de două puteri care, despre care am discutat. Într-adevăr, cei 3 uitați, de 12. Stai, am găsit cartea. Uitați. Am găsit cartea, unde m-am uitat la... Este acolo ce? Ala cât este? Ala n pe lângă m. Nu, ala n totul la m, așa cere. Ala n totul la m. Ala n totul la m este egal cu, văd acolo că scrie, uitați. Ala n ori m. E ori, e punct. Păi și eu ce-am zis? E plus, ai spus. Păi vezi. Vezi, dacă tu nu înțelegi formula, ai spus așa plus și ai făcut calculul. Pentru că ție nu ți-e clar de ce apare într-un fel și apare dincolo, altfel. Ok, zicem că am spus. Dar hai să o explicăm. Plus. Hai să o explicăm. Ce înseamnă a la a treia totul la a cincea? Acolo, deci este înmulțit, da? Ce înseamnă 2 la 3 totul la 5? Da, 2 la 3 este 2 ori 2 ori 2 de 3 ori. Bun. Dar hai să-l respectăm pe 5. Ce înseamnă ceva la 5? Ceva la 5 înseamnă că acea bază, cât este baza pentru exponentul 5? Cât este baza pentru exponentul 5? 2. Nu? E 2 la 3. Păi n-are bază atunci 5. Sau 1? Nu. Deci baza pentru 5, pentru exponentul 5, este ce este în paranteză. E 2 la 3. Că 5-ul acela e totul la 5. Deci baza e 2 la 3. Am mai văzut eu o formulă scrisă așa. A la N la M. E altă poveste, aceea e și mai urâtă. Mai? O să discutăm. Da, e mai dificilă. O să discutăm și aceea, dar hai să ne oprim aici. 2 la 3 totul la 5. 2 la 3, hai să notăm cu un A. Deci notăm 2 la 3 cu un A, să o luăm ușor. Ce ar deveni ghișițiu? 2 la... Deci în loc de 2 la 3 să punem A. Ar fi A la a 5. Scrie egal. Deci notăm. Scrie chiar așa. Notăm 2 la 3 egal cu A. Acolo este. Notăm 2 la 3 egal cu A.
Și atunci, sus, A la 5-a, egal cu. Ce ar înseamnă A la 5-a? Înseamnă A ori A ori A ori A de câte ori? De 5 ori. Da. Păi scrie, scrie A ori A, nu A plus A. A ori A. Deci egal, scrie egal. Trebuia spus egal acolo cu A ori A ori A de... Păi, nu așa. Scrie de 5 ori, că nu e mult de scris cu puncte, puncte. În sfârșit. Da, nu e caz, nu e clar. Și mai aveai 2 de 5 care trebuia să-i scrii, 2 de A. Și de ce ai scris de 5 ori ca să fie puncte, puncte? Să-mi scrie exact, de 5 ori, că nu e un număr mare, de repede. A ori A ori A. Exact. Și egal acum de dedesubt. Și în loc de A cât să pui? Egal de dedesubt cu... A cu 2 la 3 ori 2 la 2. Așa. 2 pentru fiecare A. 2 la 3 ori 2 la 3 A. Încă mai. Mai încă. Așa. Dar de ce? Stai o secundă. Cât ai scris? Câți de al de 2 la 3 ai scris? 1, 2, 3, 4, 5. Dar aveai un singur. Păi, stop, dar câți, de ce ai scris așa cât e 2, cât e 2? Că numai 5 de al de 2 la 3. De ce mi-ai pus 10 de al de 2 la 3? Păi ne-ai zis că notezi 2 la 3 cu un A, deci în loc de A, acum te întorci și pui 2 la 3. Iarăși, celălalt A, câți erau 5? A la 5, ai spus că e A ori A ori A ori A ori A de 5 ori, nu? Merge, da. Egal. Un prim A este 2 la 3. Înmulțit cu. Al doilea, următorul A. Atâți. Uite, ai zis A la 5 egal cu A ori A ori A ori A de 5 ori. Și acum te întorci, cine era A? 2 la 3 ori 2 la 3 ori 2 la 3 ori 2 la 3 ori 2 la 3. Și egal mai departe, egal cu 2 la, știi să mulțești două sau mai multe puteri cu aceeași bază. Deci egal cu 2, o singură dată și aduni exponenții conform proprietății. Că ai pus-o la punct pe aia. Nu? Ai proprietatea că A la M ori A la N face A la M plus N dacă sunt 2. Dacă sunt numai 2. Numai doi termeni. Dacă sunt mai mulți, tot așa ești poveste. Copii baza pe 2 și aduni toți exponenții de sus. Adică 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3 de câte ori? De 5 ori. Nu? Deci egal cu 2 la puterea. Ce nu ți-e clar? Ce nu ți-e clar, Alessia? Hai, insistă tu și spune. Uite, nu mi-e clar aici. Eu sunt gata să-ți... Deci egal mai departe cu... 2 la 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3 de 5 ori. Și că faci? Scrie 3 plus... Să vadă toți prietenii noștri. 3 plus 3 plus... De sus la acolo, exponent. 3 plus 3... Este egal cu 2 la... deci avem ăștia 2-6, ăștia 2-6 avem 12 la 15. 2 la 15. Foarte tare. Deci, hai să ne întoarcem sus. 2 la 3, totul la 5 și scris tu 2 la 8. Nu, e greșit. În loc de 2 la 8, ne-au dat 9, 2 la 15. Adică se mulțesc exponenții 3 ori 5. Deci nu se adună, nu 3 plus 5, la înmulțirea două puteri cu aceeași bază se adună. Dar ridicarea unei puteri la o altă putere, deci o putere la o altă putere, la un alt exponent,
înseamnă că se înmulțesc exponenții. În loc de 2 la 8 acolo, șterge pe 8 și pune 15, ca așa ne-a dat. Practic am făcut 3 ori 5. Păi am făcut 3 ori 5, dar am arătat de ce fac. Aici e 3. E ori, pardon. Așa. Acolo e înmulțit, sigur că da. Haideți să mai repetăm măcar pe astea două, trei proprietăți să le înțelegem, Alesia, că fără să înțelegem nu putem să ne ducem mai departe. Suntem în etapa asta în care trebuie să înțelegem formulele, pentru că formulele pe care le copiem dintr-o carte, fără să le înțelegi, le poți amesteca. Când e plus, când e minus, nu ți-e clar. Dar acum, când explică tu A la M ori A la N, pentru prima formulă, de ce este A la M? De ce se adună exponenții? Explică tu. A la M ori A la L e, pardon, ori A la, deci A la M ori A la, o A la M. Arată formula, arată formula și să vedem. Ok, deci prima. Așa. Vedeți? Da. Asta, A la M ori A la N egal cu A la M plus N. Deci, de ce? De ce? Vă spun. Păi, luăm un exemplu. Ca să vedeți de ce. Îl luăm pe 2 la... Da. Folosim în toate exemplele 2 la 3 și 2 la 5. Și avem A la M, adică 2 la 3, dau un exemplu. Ori 2 la 5 zice că este egal cu 2, adică A la A, M, adică 3 plus 5. De ce? Bine, care este egal cu 2 la A? Fiindcă, dacă scrie nesfășurat ce înseamnă 2 la 3, 2 la 3 înseamnă 2 ori 2 ori 2 de 3 ori. Ori 2 la 5 înseamnă 2 ori 2 ori 2 ori 2 ori 2 de 3 ori. De 5 ori nu scrie. Da. Dacă avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Corect. Asta. Deci ăsta e motivul, pentru că din primul vedem că A-ul e de M ori, apoi factorul celălalt A-ul e de N ori și în total pe A, înmulțit prin el însuși, e de M și plus N. Ăsta e motivul. Nu că a vrut cineva să spună așa, ci concret asta a însemnat. Hai să explicăm și formula cealaltă, A la M împărțit la A la M. Împărțirea, cu împărțirea. Avem? Aș vrea să te obișnuiești în ordinea alfabetică. Întâi este, nu? M și pe urmă N. Acolo l-ai scris la împărțire, mai întâi A la N și pe urmă împărți la A la M. Punem A la M împărți la A la N. Așa, ca să fie tot timpul M pe locul întâi. M, așa. Deci, stați că am aici în sus deasupra. Luăm exemplu 2 la... Haideți să nu luăm ca sus, 2 la 4. Ori 2 la 5. Nu, păi e împărțire. Împărțire. Egal cu aici zic că este egal cu 2 la 4 minus 3. Așa este și o să mă dovedesc de ce. În primul rând, îl scriem pe 2 la 4. 2 la 4 de împărțitul, da? De împărțitul îl scriem desfășurat. 2 la 3 e 2 ori 2 ori 2. Punem paranteze de un început, așa, și din... Așa, și, practic, 2 se împarte la 2 și folosim. 2 se împarte la 2, 1, și ăsta îl folosesc la ăsta, și ăsta nu mai are la 5. Deja ai folosit pe ăsta, dar pe 2 ăsta care a rămas, n-am la cine să-l împart. Așa că rămâne 2 la 3. Corect.
Așa, așa trebuie să înțelegem. Deci din 4 am scăzut pe 3 și au rămas un singur 2. Că cei 3 de 2 de la împărțitor s-au dus cu 3 de 2 de la de împărțit și au rămas un singur 2. Așa trebuie să înțeleg formula. Că atunci știu sigur că fac așa. Că tu ai în minte acum exemplu acesta. Și nu mai greșești. Deci pe formulă înseamnă așa. Că pe A la de împărțit îl scrii de M ori. Pe împărțitorul A îl scrii la împărțitor de M ori. Și când simplificăm un A de col și un A de col dintr-o parte și cealaltă, simplificări de făcute, rămân de fapt diferența dintre M și N, că pe cei N i-am consumat. Rămân doar M minus N. Și așa e, asta e formula. Și în felul ăsta o să știu tot timpul. Nu să mai am nicio dificultate. Deci, ce este foarte, foarte clar? Trebuie să înțelegem formulele. Da? Trebuie să înțelegem. Pe A la M totul la N. Hai să o înțelegi și pe ce. A la M totul la N. Cum o văd? Explică tu, că mă întorc îndată. Pe exemplu acela, ca să înțeleagă toată lumea. Ok, deci avem așa. Să șterg de aici. Luăm exemplu. Da. Deci avem cea de aici. Deci am făcut-o pe asta. Pe asta vom explica. Deci și acum avem asta. Da, asta avem. Da, asta. Și iau exemplu A la nu A la 2 la 3, totul la puterea 5, este egal cu, nu știu cum dă, dar vedem. Haideți să notăm 2 la 3 ca B. Și atunci o să avem B egal cu 5. Nu B egal cu 5, doamne ce prostie. B, în paranteză, totul este la puterea, stați că mă vedeți. La puterea 5 și este egal cu. Mai avem B ori B ori B ori B ori B de 5 ori. Și atunci, înlocuind B, B, ce am B? B l-am notat pe 2 la 3. Și avem 2 la 3 ori 2 la 3 ori 2 la 3 ori 2 la... Stai, ori 2 la... 2 la 3 de 5 ori, ori 2 la 3. Și dacă înmulțim, e de 2 la 5. Da, deci acum, pur și simplu, dacă adunăm 3 plus 3 plus 3 plus 3 de 5 ori, înseamnă 15, da? Dar la urma urmei negheșiții, noi nu o să mai facem desfășurat așa. Numai pentru că am înțeles problema, am înțeles formula. În negheșiții o să știm foarte bine să mulțim 3 ori 5, 15. Și hai să ne întoarcem în negheșițiul pe care ți l-am dat la un moment dat. Șterge deasupra ce e scris cu roșu, lasă numai formulele. Și aș vrea să ne amintim negheșițiul acela care ți l-am dat eu. 2 la puterea a 7-a, hai că ți-l dau din nou, îl am eu în minte. Deci 2 la a 7-a la 7 plus 2 la plus 4 la plus 4 la a 3-a
plus 32. La a doua, da. Totul de împărțit la 2 la a 7. 2 la a 7. Păi, încă n-am făcut cum se... Deci acum suntem într-o situație dificilă, nu? Spui tu. Pentru că... cum le adunăm. Deci n-avem o formulă, dar nici nu există o formulă la adunare. Numai avem înmulțirea a două puteri. Uite-te la formulele pe care le avem. Avem înmulțirea a două puteri, două sau mai multe puteri. O să fie mai multe puteri, dar înmulțite, cu aceeași bază. Aici bazele sunt diferite. 4, 32. Nu am nicio formulă pe care să o pot aplica acolo, nu? Dacă ne uităm. Suntem, repet, într-o situație dificilă, dar nu imposibilă. Pentru că 4 poate fi privit ca cine? 4? Da. 4 poate... Ca o putere. Ca o putere. 2 la 2. Perfect. Deci egal mai departe. Hai să muncim un pic. Pe 2 la 7 lăsăm. Nu umblăm la el. Deci egal mai departe cu 2 la 7. Egal acolo, mai departe. Așa. Egal cu 2 la 7. Lăsăm pe primul 2 la 7. Nu umblăm la el. Plus. În loc de 4 și 2 la 2. Totul. Totul. Stop, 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 stop. 2 la 2 pui în paranteză că e totul. La a treia. Plus 32 care este 2 la cât e 32? Nu, este și 32. Și el poate fi scris. Deci 32 poate fi scris ca o putere a lui 2. 2 la 5 parcă este. 2 la 5 totul la 2 la 5 în paranteză totul la puterea. Cât era acolo? 32 la cât era? La a doua. La a doua. Totul la a doua. Și acum într-o paranteză dreaptă, nu? Toată asta de împărțit la 2 la 7. Și egal cu? 2 la 7, celălalt copiem. Egal cu 2 la 7. Plus. 2 la a 4. De ce 4? Păi 2 la a 2 totul la câta? La a 2. Eu ți-am dat 4 la a 2 sau 4 la a 3? La a 3. Păi atunci? 4 la a 2 acela era la... Deci era 3 la exponent pentru 4, nu? Așa, 3. Și acum cât face 4 la a doua? 2 la a doua totul la a treia. 2 la a doua totul la a treia. 2 la a doua totul la a treia? Da. Păi 2 la a doua la 4? Dar nu ne întoarcem, nu ne întoarcem, că tocmai am aranjat sub formă de putere ca să aplicăm o formulă. Cum să zic o putere la o altă putere? B este egal cu 2 la a 6. Asta e. Deci acolo sunt 2 la a 6 plus... Aici este 2 la a 10. 2 la a 10, da, împărțit la 2 la a 7. Acum suntem iarăși într-un moment foarte frumos, interesant. Avem o sumă de puteri, nu? În paranteză, o sumă de puteri. Și problema este acea scoaterii în factor comun.
o sumă de puteri, să vedem care e cea mai mică putere în tot. Care e cea mai mică? 2 la 6. 2 la 6. Atunci hai să scriem pe 2 la 7 cu 2 la 6, pe 2 la 10 cu 2 la 6, să se vadă factorul comun și să putem aplica. Deci egal acum cu paranteza, să deschidem. Și în loc de 2 la 7, cât să scriem? 2 la 6 plus 2 la 2 la 6 ori 2 la 1, foarte bine. Plus 2 la 6 plus 2 la 6 l-ai neschimbat pe același plus acum mai departe 2 la A. Ai scris corect? Ia să vezi câți termeni trebuia să ai. Câți termeni? 3 era sus. Era 2 la 7, 2 la 6 și 2 la 10. Nu mai schimb pe 2 la 6. Eu vreau 2 la 6 ori 1. Așa și plus. Așa. Împărțit la 2 la 6. Perfect. Și acum observăm ce factor comun este peste tot. La cei trei termeni se află factorul comun 2 la 6, nu? Așa ai spus. Și zic 2 la 6 pe lângă ce mi-a rămas de aici. Și mi-a rămas 2 la 1 plus mi-a rămas plus 1 plus, adică nu. Da. 1 plus 2 la 1 plus 2 la 4 împărțit. Totul împărțit la 2 la 6. Și face 2 la 1. De ce 1? Pentru că 6 și 7 ce înseamnă? Împărțim unul din factori. Pe unul din factori. Și atunci la împărțirea asta unde rămâne un 2? Un 2. Ai 2 la 6. Ai 6 de al de 2. Și dincolo ai un 2 la 7. Hai să zicem împărțit nu la 2 la 7, ci 2 la 2 la 6, ca să meargă foarte bine ieșițiu. Deci în parte, toată paranteza e nu la 2 la 7, ci la 2 la 6, ca să meargă bine, da? Așa. Paranteză 1 plus 2 plus. Deci am 3 plus 2 ori 2 ori 2 de 4 ori. Deci 2 ori 2 ori 2 de 4 ori, care își face 16. 16 plus 3 19. Așa. Deci 2 la câte ți-au rămas în față acolo? A, bun, bun, bun. Și acum cât face acolo? Poți fac 2 la 2 la 6. Păi 2 la 6 se împarte cu 2 la 6, nu? Cei 6 de 2 cu cei 6 de 2 de la împărțitor s-au terminat și rămâne 19. Că la împărțirea asta, unul din factori pe 2 la 6 se împarte la 2 la 6. Și 2 la 6 împărțit la 2 la 6 se scad 6 minus 6, face 2 la 0 și 2 la 0 e 1. Deci rămâne doar 19. 1 ori 19, da? 1 19 egal cu 19. Așa. Deci, iată că în exercițiul ăsta s-au aplicat toate formulele acolo, nu pe care le-am avut, și împărțirea a două puteri cu aceeași bază, și cum să scrie o putere
ridicată la altă putere, pe 4 la a 3-a, pe 4 l-am văzut ca 2 la a 2-a și totul la 3 a făcut 2 la a 6-a, pe 32 ca fiind 2 la a 5-a și totul la a 2-a făcut 2 la a 10-a. Iată că formulele cele pe care le-am încercat să le înțelegem, le-am aplicat în egheșiții. Și am încercat să înțelegem formulele. Că a le memora înseamnă să le poți să strecori și greșele. Asta se întâmplă. Ai văzut exact toată povestea asta. Să spunem că n-am ajuns să comparăm două puteri. Tu ți-ai dorit neapărat să ajungem să comparăm două puteri. Asta a fost visul tău în seara asta. Dar ce am înțeles? Că nu putem să le ducem acolo fără să înțelegem formulele. Eu puteam să zicem, hai să comparăm pe 2 la, ia să spunem așa, 2 la a 3-a cu 2 la a 7-a. Care e mai mare? Că n-au aceeași bază. 2 la a 3-a și vecinul său 2 la a 7-a. Da. Termeni. Da, dar puteai să-mi dai deodată răspunsul. Trebuia să te gândești așa. Au aceeași bază și exponentul mai mare dirigează. Da, dar vreau să mă explic. Ai vrut să arăți tuturor prietenilor noștri că pe asta te bazezi. Având aceeași bază, aici vedem 3, nu? 3 de 2 înmulțiți, dincolo sunt 7 și cu asta basta. Sigur, dacă spune acolo cât este 2 la 57 față de 2 la 75. Scrie 2 la 57 față de 2 la 75. 2 la 57. 2 la față de 2 la 75. Sigur că da. Îndată ai văzut că exponentul mai mare dirigează. Pentru că mai mulți de 2 sunt ca, nu, produsul acel ca factori. Și atunci, din motivul ăsta, cum ai explicat-o, e foarte bine. Ce te frământă pe tine este să vedem cum îți spui tu 2 la a 3-a față de 3 la a 2-a. Nu mă frământ. 2 la a 3-a față de 3 la a 2-a. 2 la a 3-a față de 3 la a 2-a. Așa. Deci este mai mare. Dar dacă ți-aș fi dat așa, 2 la puterea a 15-a, 2 la puterea a 15-a față de 3 la puterea a 10-a. De 15 ori, da.
De ce ai spus așa? Păi da, de 15 acolo de 10. Păi da, dar dincolo e 3 ca bază. 15 sunt mai mulți, e drept, dar baza e 2. Dincolo sunt 3, e baza mai mare. Deci nu te mai poți orienta, că sunt baze din, mai sus. Cum ai gândit la sus când ai zis că 2 la 3 e mai mare decât 3 la 2? Păi cât face 2 ori 2 ori 2 de 3 ori înmulțiți? 8 e mai mare decât 9? Păi vezi că ai greșit acolo. Sensul este invers. Te-am lăsat așa pentru că, vezi, tu ai... Deci 8 e mai mic decât 9. La care? Păi sus, sus, când ai făcut 2 la 3 față de 3 la 2. 2 la 3 față de 3 la 2. Și ai dat exemplu. 2, 2, 2 de 3 ori și 3 de 2 ori. Și ai spus că 2 la 3 e mai mare decât 3 la 2. Păi nu-i corect. Sensul ai pus greșit. Invers. Schimbă sensul de acolo din paranteză. Pe ce te-ai bazat tu când ai pus sensul acela de înainte? Da, e obosit, ne putem opri că nu mai reușim să ne concentrăm și n-are rost să mai întindem discuția. Deci trebuie calculat acolo. 2 ori 2 ori 2 de 3 ori înmulțit fac 8, 3 ori 3 face 9. Iar când am pus 2 la 15, tot așa ai spus, de 15 ori e mai mare 15, e drept că e mai mare exponentul, 15 de al de 2. Dar din coace e baza mai mare. Și chiar că exponentul e mai mic, dar baza e mai mare și s-ar putea să fie invers. Secretul este că am plecat de la acel 2 la 3 față de 3 la 2 și am ridicat totul la 5. Că 2 la 15 înseamnă 2 la 3 totul la 5, că 15 înseamnă 3 ori 5, iar 3 la 10 înseamnă 3 la 2 totul la 5. Și în felul ăsta am compus exercițiul cu baze diferite și exponenți diferiți. Și compararea a două puteri cu baze diferite și exponenți diferiți este mult mai dificilă, spuneam, și se bazează pe niște șmecherii pe care le știm. Că 8 bunoară e totdeauna mai mic decât 9. La fel, 25 nu față de 27 bunoară. 25 este mai mic decât 27. 25 este 5 la a doua, 27 este 3 la cât ar veni? 3 la a doua e 9, ori 3, 27. Da? 3 la 3 e 27. Și iată cum 25 față de 27, care înseamnă 5 la a doua, e mai mic decât 3 la a treia. Și de acum se ridic la aceeași putere și din cauza asta se pot face exerciții foarte, foarte frumoase. Eu am acolo foarte multe exerciții cu compararea a două baze cu puteri diferite, cu exponenți diferiți. Baze diferite și exponenți diferiți. Deci, ca să putem să facem tot felul de jonglerii de acestea, ca să putem compara, trebuie să știm însă puterile, foarte, foarte bine puterile. Acele proprietăți care am încercat noi să le explicăm în seara asta, trebuie luate încă o dată la mână și înțelese foarte bine ca în exerciții să le putem aplica cu multă precizie. Ne-am dus, n-am mai avut entuziasmul, să recunoaștem acum în seara asta, că n-am mai avut entuziasmul acela de al seară. Așa se întâmplă uneori. Faptul că n-am cerut, parcă să spun așa, cu toată forța, așa că Doamne ajută,
n-am mai avut această prezență a lui Hristos în dialog cu noi. Și să recunoaștem și acest lucru, că dacă nu-i cerem ajutorul cu toată puterea, nu reușim să facem o lecție frumoasă. Aseară a fost așa un mare entuziasm, am și povestit, chiar mă gândeam și în seara asta să mai stăm de vorbă, dar iată, s-a dus timpul și tu știi cum Maica Domnului, Mama lui Hristos, a apărut pe pământ, cum s-a întâmplat din cei doi părinți, Ioachim și Ana, știi povestioara? Nu știi. Ei, o să discutăm altă dată atunci. Pe weekend faci ce propui să facem în weekendul ăsta? Să continui să scriu lecții. Dar ești supărată. De ce ești supărată? Hai să vină să stăm un pic de vorba. Te ascunzi? Stai supărată. De ce? Că ți-am spus ce facem în weekendul ăsta? Nu, dar nu sunt supărat. Doar am zis așa. Da. Adică dacă am zis pe un ton mai așa, nu înseamnă că sunt. Da. Nu mai este entuziasmul acela din tine și poate și din mine. Ți l-am transferat entuziasmul. Lipsa de entuziasm de la mine s-a simțit și la tine, de la începutul lecției, așa este? Da. Da. Păi, da, am recunoscut că... Vezi ce înseamnă, Alesia? Cum bagheta profesorului se simte dacă nu e în același ton, adică aceeași stare de spirit, nu totdeauna o ai. Și iată că n-am avut așa satisfacția unei lecții frumoase ca aseară. Ai promis că vei citi și ceva din Biblie. Vei încerca să citești? Ia să vedem. Așa. Perfect. Ai Biblia, e minunat. Și Noul Testament acolo, da? E destul de groasă și a ta, nu? E de cine scrisă? Eu am... știu că ați spus să citesc Noul Testament, dar vreau să o citesc de la început. A, nu, Vechiul Testament e greu. Vechiul Testament e mult mai greu. De aceea îți recomand și recomand tuturor, așa cât mă pricep eu, să citești Noul Testament. Noul Testament e la sfârșitul manu, că Biblia e împărțită în două părți. Vechiul Testament... Dar nu era cuprins unde mi-a arătat în Noul Testament. Da. E până la nașterea lui Hristos și până după nașterea lui Hristos, Noul Testament. Adică e vorba de evangheliile scrise de Marcu, Matei, Luca și Ioan. Da? Dar nu găsesc Noul Testament. Ba da, trebuie să găsești. Nu există Biblie să nu ai ai găsit? La sfârșit. Deși partea a doua e mai subțire. În prima parte sunt acolo cărțile, nu știu, așa. Și până în partea a doua sunt... scrie chiar așa, Noul Testament. Și urmă... Evanghelia lui Luca. Am trecut la o pagină și mi-arată a doua epistola lui Ioan, a treia epistola lui Ioan. Întâia epistola sobornică. Așa, sunt scrisorile celea ale... Întâia epistola sobornicească va lui Petru. Așa. Apoi a lui Iacob și totdeauna apoi să văd de la început. Astea sunt la sfârșit, așa, lui Pavel sunt acolo epistolele acelea care le vorbești tu, dar mai în spate. Un pic mai în spate, da. Evanghelia după, Evanghelia lui? După Ioan. Așa. Mai în urmă.
ceva aici de Matei. Așa, Matei. Evanghelie și Luca. Noul Testament, gata. De acolo începe, e perfect. Deci de acolo începe Noul Testament. Și să-l este... în scurt timp, doar că am să-l citesc și pe ăsta când am. Deci nu ți-am spus într-un scurt timp, ci să citești așa cât poți tu, 3, 4 pagini, 5 pagini. Citesc seara înainte să nu pun. Da, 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 da. Și o să și să discutăm dacă vrei după ce citești să discutăm câte ceva. Din ce ai citit? Uite, îți propui câteva și m-ar interesa să discutăm și să spui, uitați ce am înțeles aici așa și așa și ce mai mi-aduc și eu aminte, poate chiar niște lucruri să nu le știu eu foarte bine și mă poți tu ajuta să discutăm câte ceva. Măcar așa 20 de minute să discutăm, că este foarte, foarte important. Ne schimbă pur și simplu modul de a gândi. O să vezi. Facem așa? Da. Deci ce te impresionează din cât ai citit-o acolo și ce am reținut să discutăm. Ne oprim aici, Alesia, și am înțeles că veniți la bunici sau cum, plecați cumva, așa? Da, plec mâine la bunici. Da? Da. La Tecuci aici, nu? Da. Bine, Alesia, hai să spunem noapte bună. Și faci, așa cum știi, tu faci rezumatul la lecțiile cele, la filmulețe care le vezi, da? Și insistăm și pe lucrurile importante ca să le împrospătăm. La revedere și drum bun! Mulțumesc, la revedere, seara bună! La revedere, vă pup, pa, pa!